Turn off! Am și un GoPro de la normal. Nu tem cu la... Stop cadru! Wow! Salutare tuturor! Astăzi facem parcurs. Bă, ce motor! Salut! Facem un vlog sugestionat. Aici e microfonul. Ce părere ai despre motoarele de 600? Bolangii. Vă mulțumim, o seară bună. Să trăiești. Corona. Bagă-ne în casă și tot facem și pe alem. Asta nu-i treabă de rula pe șustache. Asta-i treabă să fii chill ca e un stache. Siguraci că rulezi cu naturaj. De cursă lungă se pișă orice kilometraj. Atât de lit, hai cu o bagabontă. Atât de lit că trăiesc numai odată. Și dacă mă vezi cu ardon nu mă întreba căcat. Încerc să afli ceva ce nu e de aflat. Te-am văzut, rulai ce face rulai. Ce ai fă, nu vezi că bag.
vii mai târziu? Nu cred. Bine. Salut! Hai să spun ăsta, salut. Lăsați gălăgia. Iau fi? Cum ești în nord? Ce? Unde? În nord? La nord? Întoarce pe aici. Ori întorci pe aici, ori faci o bălănie. Aici te întorci la semafor. Dă verde. Da. Cel mai bine. La bălănie. Bă! Ce faci, Diana? Lasă-mă. Să nu râzi de aia, că e începătoare. Păi cum să râd? Că și tu ai fost așa. Normal. Uite-mă, cred că el la uneală. E alu... Nu, e alu Mircea. Uite, lasă, e frumoasă rău. E modelul 2002. CBR, da, cam așa. Că intrăm la stânga, nu, să ai grijă. Da, știu, am văzut. Da, păi vă duceți. Te duci tu, normal. Mamă, ce-mi fric picioarele la semafor. M-am bronzat mai. Hai. Stânga, nu? Ah, păi și de ce stai pe banda asta? De ce pe banda asta? Păi și de unde știi că merge înainte? Dacă n-are semnal, nu înseamnă că merge înainte. Ah, hai că ai nimerit. Mamă, cum se aude? De ce se aude așa? Căcuțele. Da? Păi schimbă-le, dracu. Ce ai zis? Uite, au inserții de metal, de-aia fac așa. Ah. E normal. Vezi că te-am filmat, te pun pe vlog. Bine. Dar n-am mesajul ăla cu 40 de minute înainte, că nu s-a trimis. Da, cred că mă. Bine. 40 de minute înainte. Ești ce vrei. Se uită asta la tine.
Te anunț în mod oficial că ești un cretin. Te faci că nu mă vezi, când mă vezi zici că ai furat-o, bro. Guarda cu care te pozezi, nici n-am postat-o, bro. Da, mă urmărești, nici nu mă ai la follow, bro. Coboară de pe penisul meu, te iau din oală, ho. Vezi că te crepezi, nu stau de vorbă. În special când vorbești prost și ești doar o mascotă. Ești o pizda, ascunde-te după pustit. Unde ți-au dispărut foaile coițe? Lame shit, eu pe switching lane shit, ay. Doar pistele lovite se numesc hit, ay. Tot ce fac e VVS și nu e un flex, toalele nu show up, așa mă îmbracă yes, mă de pulă care-mi faceți boicot. Stau pe industrie, că în industrie mă simt incomod, ay. Știi că Nane îl servește doritor. Ia uite, mă! Volii mei kad me cijel svet